Am văzut și o parte din filmul acesta pe internet. N-am văzut chiar tot, pentru că era vorba de criză și n-am luat-o chiar de la Isus, că înțeleg că filmul o ia de câteva mii de multe ani părți în urmă. Mi s-a părut, adică eu n-am înțeles foarte bine dacă e comedie, dacă e serios, dacă ne ia cineva în bășcălie. Nu înțeleg, să facă o conspirație ca să ce? Ca să sărăcească toți din lume, că dacă aș vedea o putere economică înflorind în perioada de asta de criză, a zice, uite, el e. Consultanții lui sunt ăia care s-au dus și au împrumutat. S-au împrumutat. Eu vorbeam de lăcomia conducătorilor. Eu zic că această criză, eu nu sunt specialist, sunt aici oameni care trăiesc din asta. Dar din ce am înțeles eu, din ce am citit, criza asta este provocată de lăcomia la modul general. Lăcomia de a te împrumuta. Nu s-a împrumutat nu știu ce mare bancher. S-a împrumutat fiecare american, fiecare român, fiecare englez, fiecare francez, fiecare chinez. S-au împrumutat peste ceea ce puteau da înapoi. Și lăcomia asta se stimulează. Se stimulează, cu siguranță se stimulează, dar nu se stimulează ca după aia să le dai în cap, să omori pe toți, pentru că moare și banca în momentul în care le dai în cap împrumutaților, nu? Eu n-am auzit. Probabil că sunt niște sofisticării de-astea financiare în care să fie și bănci care câștigă din criza asta, dar marile bănci au pierdut cu toate au probleme. Ori atunci nu înțeleg cui folosește conspirația respectivă dacă se ajunge la o prăbușire globală a sistemului. Așa că nu știu, sigur că n-a fost reglementată piața cum trebuie, n-au urmărit-o cum trebuie probabil, dar că e cineva în spatele... Dereglementarea a fost un proces conștient. Da, pentru a elibera și asta a dus și asta a stimulat economia, lăcomia oamenilor și așa s-a ajuns la... Adică a fost o orientare amplificată. Dar nu cred că această orientare avea țintă criza. Să producem o criză ca să... Doamna Grapini, e o criză artificială? Pentru că dacă a fost construită într-un laborator doar ca să-și facă cineva... să-și atingă cineva un scop, atunci e o criză artificială. Probabil că eu în seara asta sunt un eșantion al societății civile care mai mult suportă efectul. Sigur, nu sunt cercetător în teoria conspirației, însă am citit ca orice om care este interesat și am aici un argument exact opus a ceea ce spunea domnul Ciovică. Regula și, mă rog, citind ce au scris anumiți cercetători, este că chiar aceste boom-uri sunt create la un moment dat, dacă ar trebui să credem ceea ce spun cercetătorii în teoria conspirației, pentru că până la urmă diferența de cantitate de bani pe piață, domnul Baltazar știe acest lucru foarte bine și îmi cer scuze că îndrăznesc eu, un umil întreprinzător, să spun acest lucru, diferența între boom și recesiune este doar în cantitatea de bani aflată pe piață. Ori cantitatea de bani aflată pe piață poate fi la un moment dat dirijată. Pentru că, da, sigur că dacă împrumutul este extrem de ieftin și încep să se împrumute și cetățenii și întreprinzătorii, fiecare om dorește să fie mai prosper, fiecare firmă vrea să fie mai bine. Se împrumută pentru tehnologie, cetățenii se împrumută și la un moment dat, da, se scumpește împrumutul, pentru că dumneavoastră, ca cetățean, împrumutați cât aveți. Vom dar banca împrumută mai mult decât are. Da, și în momentul în care se întâmplă asta, se prăbușește tot sistemul, inclusiv băncile care au nu ne plângeți de la milă. acest... Noi vorbim de niște lucruri care nu sunt palpabili și nu sunt vizibile. Vorbim despre rolul băncilor în această criză. Eu nu aș merge spre a crede că există neapărat o teorie a conspirației. Dar nu putem să neglijăm că sunt niște lucruri dirijate, pentru că până la urmă sunt niște cercetători care pun pe masă niște argumente. Sunt băncile victime, Bogdan Chiriac? Nu în film. Deci... Doamnă, în prima etapă nu, fiindcă au intervenit statele foarte puternic. Problema cea mai importantă în acest moment este al doilea val al crizei financiare. S-a constatat că sutele, miile de miliarde date până acum băncilor n-au făcut altceva decât să lărgească gaura. Lumea așteaptă al doilea val al crizei financiare. Ei bine, nu știu dacă băncile pot rezista unui acest al doilea val. Nimeni nu știe în momentul ăsta. Probabil că guvernele nu vor risca și în continuare vor da garanții pentru ca băncile să rămână în picioare. Dar nimeni nu poate să spună așa ceva în acest moment.
Urmărim o primă parte, un fragment din acest film, Zeitgeist așadar, realizat de Peter Joseph, un film despre care mulți cred că nu este suficient, nu aduce suficient de multe argumente, că se bazează doar pe indici anecdotici, așa cum spuneam. Alții adepți ai teoriei conspirației îl văd ca pe un răspuns al crizei financiare pe care o resimțim cu toții. The old appeals to racial, sexual, and religious chauvinism, to rabid nationalist fervor, are beginning not to work. This is who I am and whether I'm good or bad or achieving or not, all that's learned along the way. Just a ride. And we can change it anytime we want. It's only a choice. No effort, no work, no job, no savings of money. I realized that I had the game wrong. That the game was to find out what I already was. We were saying how very important it is to bring about in the human mind the radical revolution. The crisis is a crisis in consciousness, a crisis that cannot anymore accept the old norms, the old patterns, the ancient traditions. And considering what the world is now, with all the misery, conflict, destructive brutality, aggression, and so on, man is still as he was. He's still brutal, violent, aggressive, acquisitive, competitive, and he has built a society along these lines. Society today is composed of a series of institutions. From political institutions, legal institutions, religious institutions, to institutions of social class, familial values, and occupational specialization, it is obvious the profound influence these traditionalized structures have in shaping our understandings and perspectives. Yet, of all the social institutions we are born into, directed by, and conditioned upon, there seems to be no system as taken for granted and misunderstood as the monetary system. Taking on nearly religious proportions, the established monetary institution exists as one of the most unquestioned forms of faith there is. How money is created, the policies by which it is governed, and how it truly affects society are unregistered interests of the great majority of the population. In a world where 1% of the population owns 40% of the planet's wealth, in a world where 34,000 children die every single day from poverty and preventable diseases, and where 50% of the world's population lives on less than $2 a day, one thing is clear: something is very wrong. And whether we are aware of it or not, the lifeblood of all of our established institutions, and thus society itself, is money. Therefore, understanding this institution of monetary policy is critical to understanding why our lives are the way they are. Unfortunately, economics is often viewed with confusion and boredom. Endless streams of financial jargon, coupled with intimidating mathematics, quickly deters people from attempts at understanding it. Think about it. Money is created out of debt. And what do people do when they are in debt? They submit to employment to pay it off. But if money can only be created out of loans, how can society ever be debt-free? It can't. And that's the point. When the government borrows money from the Fed, or when a person borrows money from a bank, it almost always has to be paid back with accrued interest. In other words, almost every single dollar that exists must be eventually returned to a bank with interest paid as well. But if all money is borrowed from the central bank and is expanded by commercial banks through loans,
only what would be referred to as the principal is being created in the money supply. So then, where is the money to cover all of the interest that is charged? Nowhere. It doesn't exist. The ramifications of this are staggering. For the amount of money owed back to the banks